Da, salutare tuturor! Astăzi fac un video de 99 și aș vrea să ajung mai departe de când sunt la recordul 225. Și aș vrea să încep de acum. Deci am văzut că s-a băgat un nou update despre căprioară, n-am văzut, dar na, o să vedem acum. Deci hai să vedem. Să joc cu 1 și abia aștept să vină a doua, a treia, a patra zi ca să vedem dacă mai e căprioara, n-am. Ok, deja am intrat ca să nu mai aștept 4 ani și să aștept să mi se încarce. Ok. Am lag puțin. Dar nu e nimic, pentru că o să mă joc și de pe celălalt cont, de pe celălalt telefon, că acum mă joc de pe telefonul vechi, gen. Și mi-am făcut alt cont de YouTube și asta e foarte trist pentru mine. Că trebuie să o iau de la capăt, aoleu. O să plantez aici un sapling, ei. Așa, acum să luăm și cărbunicul ăsta. Cărbunicul. Da, cărbunicul. Așa, hai că să facem focul din prima. Din 2,3 secunde. O să pun și un de-astea, nu știu cum se pronunț. Și am și un medkit. Pentru că eu am clasa să-ți dea un item random și dacă la upgradezi la următorul nivel îți dă un medkit. De asta nu mai îmi cumpăr eu clasa de medic. Dar deja mi-am cumpărat-o de mai mult timp. Dar nu, acum asta mi se pare, o să țin mult clasa asta pentru că e foarte bună. Poate îmi pică un rain gun sau, nu știu, rain gun. Cum se pronunță? I don't know. Ok. Mă mănâncă toți lopii, dar nu, aoleu. Așa, ar trebui urgent să captez o hartă. Se stinge focul, da, în curând va fi levelul de 4. Brrr, ce am zis? Ok. Acum să iau și eu să adoptez un iepuraș. Și am văzut o biserică sau nu mai știu ce am văzut acolo. Da, un cimitir, na. Dar am cam mult lag pe ăsta. Ce are? S-a spărat telefonul că mi-am luat un telefon nou. Cam am lag acum. Înainte nu avem așa mult lag. Ok. Aoleu. Să iau bani și să deschid chestul. Ok. Nu durează mult până să deschid ea, să văd ce pică. Gudex. Îmi trebuie asta. O să postez și pe celălalt cont de YouTube, dar na. Dacă l-ați găsit, nu știu. Sper că ați găsit, dar na. Acum să găsesc toate itemele. Așa. Cred că facem focul, n-are cum. Pe aproape. De că nu-mi place copacul ăsta aici. 1, 2, 3, 4, 5. Așa. Aoleu. Hai, really? Doar 99%. Aoleu. Bă. Măcar m-aș duce pe copil, dar n-am multe mai bune. Bă, dacă capra se uite la noi, nu prea să ne vadă capra ziua asta. Să se uite la noi. Uite, bănuți, ia să iau și cărbunele ăsta că e bun. Uite și un parc acolo. Dacă găsim un... am uitat cum se numește. Un spital, na? Cred că începem foarte bine, direct așa. Mai sunt și... mi-e frică de alfa.
Hai să deschid chestul, că ăsta nu mi-a mult până îl deschid. Leather body. Dar mi-e frică să ocolesc lupii ăștia, că așa fac eu mereu. Ăla e alfa? Da, e alfa. Și cum se... Doamne, iartă-mă, vechiul. Un alfa acolo, un lup acolo. De unde intrarea, mă? E fix acolo intrarea. Unde e alfa. De ce știu? O să mă apuce largul în câteva secunde. Bă, da, asta când mă urmărește, nu mă ajung. Spital acolo, spitalie ei. Deci cred că începem foarte bine de la ziua 2. Mă, dar deschidă-te. Așa. Uite. Era clar că o să-mi bice asta. Să mănânc și eu puțin. Deci m-am ajuns la ziua 90. Odată cu o prietenă. Și, bine, nu 90, la vreo 102. Și ce căuta un urs în zona asta de lupi normali. Adică m-am mirat și eu. Ce căuta un urs în zona aia. Ei, eu, uite să mănânc. Mulțumesc. Bă, cum era să nu fie niciun bandaj. Că se putea. E să ai doar alte chestii. Un bandaj, hai că nu ajunge. Și copilul 1, 2, copil. Mă, e bine că l-am găsit pe... Bine că nu l-am găsit pe primul, dar al doilea l-am găsit. Da. Aoleu, hai să le iau și cărbunele astea la mișto după mine. Aduc un cărbune, parcă. Ia. Uși că-ți dau cu cărbune în capuș. Așa. Aoleu, eu nu am făcut rost de picior. Și aproape vine noaptea, că nu mai am umblat mult. Bă, eu aș zice să mă las acum de 99. Craftăm-ne când ești prost. Da, wow. Deci o să folosesc ăsta și ăsta ca să ies din liniștită din joc fără să pierd astea. Îți promit în bază că vei fi o bază bună. Mă, dar mi-a dat armura jos de pe mine. V-ați dat? Ok, nu-i nimic. Dar așa închide acest episod. Ăsta a fost doar la mișto, așa, dar... Da. Deci o să închid acum. Pa!